Miercuri s-a disputat prima etapă din Cupa României la Târgu Lăpuș dintre CS Progresul Șomcuta Mare și ASCF Lăpușul Românesc. Partida s-a încheiat cu o victorie pentru Progresul Șomcuta Mare cu scorul de 2-0. Cristian Raicu a fost unul dintre marcatorii de la CS Progresul Șomcuta Mare în primul lui meci jucat pentru echipă și chiar de ziua lui.